Vecinule! Gata friptura! Băi! Să trăiască barul! Georgiana! Lasă unghia! La muncă, mă, nu la mâncat! Bine, voi să fiți la muncă, mă! Și tu, mă, tu te la muncă, lasă concediu, mă! Ia! Ia auzi, bă! Eu ce mușcă, eu! Tu-ți mușcă, mătii! Ia-te la țigan cu corturile, bă! Băieții, gata friptura! Băi, unga ceca! Mirana, nu mai stați după cocă! Nu mai stați după cor ca țiganii! Ieși și tu la interval așa! Ia, du-te în brațe la George așa! Așa, mă, așa! George, du-te lângă Mirela acum, ia! Ce bun ești, miștoicu! Și cu tot mă oponeau, nu mai să nu mă urmeau, mai acumulat nu veneau unde și cu tot mă oponeau. Bă, mi-a pus în camera! Ia mă, te mănâncă! Bă, dar fă-o mai ții, mă! A, da? Georgica, te-ai băgat la cușcă, tată, scoate capul, mă! Georgica, te-ai băgat la cușcă, mă! Te somn, te-a luat iar somn! Nu trebuie să uiți pe unde plecat, nu e bine să uiți prietenii tăi, care l-ai crescut cu ei, nu se răută bogății. La curat că mi-am rămâne la stai, la băutură! Ia filmează-mă, George! Filmează-mă! Ce asta? Nu opri cu nimica! Bă, nu, ia! Nu știu unde dați, ia! Gata, ai ultimul!